Detașarea internațională de personal este un proces ce permite posibilitatea românilor de a lucra în deplină legalitate în alte țări comunitare. HumanDest a fost prima agenție acreditată de către Ministerul Muncii să desfășoare operațiuni de detașare internațională și astăzi se situează printre cele mai cunoscute din acest sector de activitate. Având în vedere faptul că HumanDest activează de mulți ani atât în Italia cât și în România, serviciile noastre sunt bazate pe o bună cunoaștere a pieței. Românii pot fi detașați la companii din Italia printr-un contract de muncă românesc ce prevede angajarea prin HumanGest. Din punct de vedere salarial, între personalul care lucrează la firme din Italia prin detașare și cel care are contract direct, nu există niciun fel de diferență, deoarece primesc aceleași beneficii materiale. Cu toate acestea, detașarea internațională este mult mai avantajoasă pentru utilizator, adică firma din Italia, ce este scutită de sarcina fiscală. Așadar, personalul va fi în sarcina agenției, utilizatorul neavând obligații de ordin birocratic și administrativ. Angajatul se va supune normativelor române referitoare la impozite și contribuții, astfel utilizatorului se garantează o economie semnificativă a costurilor pentru forța de muncă. HumanGest se angajează să asigure gestionarea administrativă a tuturor formalităților de angajare, instruirea și verificarea personalului pentru a respecta normele de protecție a muncii și normele de protecție contra accidentelor, calculul și plata salariilor sau eliberări de documente administrative către salariat. Până acum, HumanGest a favorizat intrarea pe piața italiană a peste 1300 de lucrători români din diverse domenii, precum transporturi, construcții, turism, mecanică și metalurgie, industria petrolieră sau instalații. Echipa HumanGest oferă un serviciu de calitate, de încredere, flexibil și caracterizat de timp de răspuns rapid. Cu experiența noastră și cu baza de date pe care am dezvoltat-o până în momentul de față, putem să răspundem imediat nevoilor de ocupare de forță de muncă pentru o varietate de meserii.